Astea sunt toate ghidajele de supapă, 8 la număr, 4 admisie, 4 evacuare, fiecare cu uzurile aferente. Acum o să pun ghidaje de supape noi. Deja am schimbat două, pe pistonul 2 și pe pistonul 3 și pe pistonul 1. Mai am celelalte pistoane și mergem mai departe. Bun, haideți să vedem ce se întâmplă când avem ghidajele de supapă uzate. Practic avem corpul supapei, ghidajul de supapă și deasupra mai avem și un simmering. Ăsta practic are rolul să nu lase uleiul să pătrundă în camera de ardere. Ok, dar până la urmă rolul lui este limitat. De ce? Dacă avem uzură la ghidajul de supapă, atunci, în momentul în care supapa se deplasează în sus și în jos, uleiul o să fie aspirat pe lângă simmering, pe lângă uzura care s-a creat, o să vină pe lângă supapă și o să ajungă în camera de ardere. Exact unde avem cilindrul. Ce o să se întâmple atunci? O să avem un amestec foarte mare de ulei. Scânteia nu o să mai poată să producă aprinderea combustibilului din camera de ardere, astfel că toată cantitatea de combustibil mestecată cu ulei o să fie scoasă afară pe evacuare. De asta este necesară schimbarea ghidajelor de supapă. Este foarte importantă, pentru că aparent totul poate părea ok, supapele și ghidajele și zona de contact dintre supapă și chiuleasă poate fi ok la prima vedere, dar jocul la ghidajul de supapă e foarte important. Problema asta am avut-o eu pe un cilindru, din 4 cilindri, pe cilindru 1 exact problema asta am avut-o. Îmi aspira ulei în camera de ardere și amestecul nu se mai putea aprinde, după care uleiul era evacuat afară pe tobă, mult fum. Până la urmă e o mașină veche de 30 de ani, nu mai am cine știe ce pretenții. Și acum o să continui operațiunea asta pentru toți cilindrii, toate ghidajele de supapă o să le schimb. Asta a fost. Mulțumesc!
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Da-da-da. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Da-da-da. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Da-da-da. Pas de soleil, da-da-da. Ok, am reușit până la urmă să asamblez tot. M-am apucat la ora 3 după masa și acum cred că este ora Deci am reușit să asamblez motorul și toate componentele. Am verificat de 2 ori, n-am mai uitat nimic. N-am uitat niciun furtun, nimic. Am completat cu apă distilată, acum o să pun și capacul. M-am apucat la ora 3 după masa și acum este 8 și 9 minute, deci am muncit un pic la el. Acum urmează să-i dau prima cheie, să vedem ce zice, cum se va comporta la prima cheie. Să-i punem capacul.
Bun. Lichidele ce le avem. Da, nu mai pun că poate va fi nevoie să completez. Îl las așa. Deci am reușit să montez partea de chiulasă cu toate supapele și toate arcurile și toate minurile ce le are înăuntru. Arborele cotit, axul cu came, culbutori și tot ce trebuie. Le-am montat, capacul, distribuția. Am pus-o la punct. Am montat cureaua de transmisie, toate furtunele, toate partea de admisie, toate firele și toate furtunele de pe partea de admisie. Cam asta ar fi. Hai să vedem ce am făcut. Bun. Ordinea la aprindere, la fișă e corectă. O să mai verific încă o dată. Deci 1. Păi 1. 2-ul. Bun, merge pe 2. 3-ul. E ăsta. Da, și merge aici. 3-ul. Ăsta, da, și merge aici. Bun, și 4 vine din spate. Ăsta care vine aici. Corect. Asta este. Bun, am pus-o. Ok. Cam asta ar fi. Hai să vedem ce se întâmplă. Așa. Ok. Benzină. GPL-ul o să-l opresc. Vreau să pornesc pe benzină. Așa și trebuie. Era setată să pornească pe GPL. Ok, hai să facem testul de pornire. Să vedem ce o să se întâmple. Bun, până acum suntem bine. A pornit. Chiar la prima cheie și a pornit bine. Deja galeria de evacuare se întinge datorită temperaturii, dar nu e nicio problemă, e normal să se întâmple treaba asta. Și acum se aprinde uleiul ce a rămas dinainte pe partea de evacuare, e normal să se aprindă. Temperatura galeriei de evacuare crește și uleiul se întinge, uite ce unul începe să facă. Bun, este ok, chiar dacă avem un fum. E fumul ce a fost în galeria de evacuare. Uleiul neard din galeria de evacuare care s-a întins. Dar este ok, mă, Paulus. Merge foarte frumos. Și cam asta ar fi. Asta a fost lucrarea la frontieră. Cam așa a arătat demontarea unui motor și montarea lui la loc.